Andu Lungu. M-au apreciat toți, deoarece n-am dat înapoi, n-am renunțat niciun moment. Mamă, mulțumesc, Leo, pentru greutăți, frate. Bravo, ești campion, mulțumesc. Cât durează recuperarea? Nu știu, frate, că e primul meu concurs, de unde știu cât să dureze. Pentru 5.000 de euro nicio palpă nu mă lăsam să-mi dea. Apă, frate, acum dacă mă gândesc bine, poate nici. Nu făceam treaba asta nici pentru 20.000. Ba, pentru 20.000 o fac eu odată. 5.000 și dai 7 este foarte bine. Nu, Doamne, frate, mă face Domnul Iisus Hristos, măi. A, frate, ce-mi trimite un băiat aici la greutăți. Mulțumesc, Leo, mulțumesc. Fă-l din ăla, bă, ordenator. Ce rău ai ajuns la alt concurs. Na, ce face, frate? Așa e când nu știi să renunți. În cât timp îți revii? Nu, revii, frate. Eu știu când revii. O să mai concurez? Nu știu, frate, dacă ești destul bani, da. Pune o compresă, un prosop de apă rece. Am pus, o să mai pun după ce termin la eu cu voi și mă pun la somn. Nu poți să mergi la un spital. N-ai, ce tratament aici, frate. Te tratează Domnul Iisus Hristos. Aoleu, în curba leun, în irtia, frate. Bă, uite ce iau. Frate, dă să vedem ce dracu ai acolo, dă să vedem. Am Ce ai acolo, forță, dă frate. seară la oameni. Uitați, ăsta a fost singurul băiat care a fost cu mine. Uite aici. Siu! Care a venit cu mine să mă susțină dintre toți prietenii mei. 4 ca...